Salut și bine te-am regăsit la un nou episod de Investigații Criminale, unde vorbesc despre crime, dispariții și monștri de toate felurile. Eu sunt Fabian Basalău, iar astăzi mi-am propus să vorbesc despre primul criminal în serie din Brazilia, și anume José Augusto do Amaral, cunoscut și ca Preto Amaral. José Augusto do Amaral s-a născut în anul 1871 în localitatea Conquista. Provenind dintr-o familie de sclavi, având părinți originari din Congo și Mozambic, Amaral a avut parte de o copilărie dură. Sistemul sclavagist din Brazilia i-a marcat profund primii ani de viață, el crescând în condiții de sărăcie extremă și marginalizare. Brazilia a fost ultima țară din emisfera vestică care a abolit sclavia, prin legea de aur din 1988. Această lege a marcat sfârșitul unei perioade lungi de exploatare și oprimare pentru milioane de oameni de origine africană aduși ca sclavi. Totuși, eliberarea nu a venit la pachet cu un plan de integrare sau sprijin pentru acești foști sclavi, iar majoritatea au rămas marginalizați. Viața lui José și a celor asemenea lui s-a schimbat radical. A fost eliberat, iar la doar 17 ani s-a regăsit într-o lume nouă, dar fără prea multe oportunități. Fără educație și fără posibilități reale de muncă, mulți foști sclavi se confruntau cu greutăți insurmontabile. Amaral, în disperare de cauză, s-a alăturat armatei braziliene, un loc unde spera să găsească o stabilitate pe care viața nu i-o oferise până atunci. Înrolarea în armată i-a oferit o direcție, dar și aici problemele nu au întârziat să apară. În perioada petrecută în armată, Amaral a servit în diverse orașe braziliene și chiar a luptat în războiul de la Canudos, un conflict dur între statul brazilian și un grup de locuitori din nord-estul Braziliei, care încercau să-și apere comunitatea împotriva forțelor guvernamentale. Experiențele din armată l-au expus la violență și moarte, lăsând urme adânci asupra psihicului său. Amaral a dezertat de mai multe ori din armată, căutând să scape de o viață care părea să-l mențină într-o stare perpetuă de fugă și sărăcie. A fost închis de mai multe ori pentru aceste dezertări și pentru diverse conflicte cu autoritățile, construindu-și o reputație negativă. În timp ce alți foști sclavi se integrau treptat în societate, Amaral era considerat de mulți un rebel sau chiar un pericol. Ajuns la vârsta de 55 de ani, în anul 1926, José Augusto do Amaral se găsea fără o locuință stabilă și trăia din mici slujbe ocazionale. În acest moment avea să fie acuzat de o crimă brutală care a adus rapid o reputație de temut în São Paulo. Prima sa victimă a fost un tânăr de 27 de ani care a fost găsit strangulat și abuzat în apropierea aeroportului Campo de Marte. Potrivit martorilor și anchetatorilor, Amaral nu doar că ucidea, ci și comitea necrofilie. Acest prim incident a fost urmat în mod similar de alte două crime. În toate cazurile, modalitatea de ucidere era aceeași: strangularea și violarea cadavrelor. Acest prim incident a fost urmat în mod similar de alte două crime. În toate cazurile, modalitatea de ucidere era aceeași: strangularea și violarea cadavrelor. Mai mult, a existat o tentativă în care Amaral a atacat un tânăr, dar din fericire acesta a reușit să scape și să anunțe autoritățile. Victima care a scăpat a descris atacatorul ca fiind un bărbat impunător care îl lăsase fără suflare, înainte de a fi speriat și a-l abandona. La scurt timp după aceste incidente, José a fost arestat. Poliția, confruntată cu o presiune enormă din partea populației care cerea să se facă dreptate, l-a interogat în mod intens și chiar brutal. În perioada interbelică, metodele de interogare folosite de autoritățile braziliene erau adesea lipsite de etică. Tortura era o practică frecvent utilizată pentru a obține mărturisiri, mai ales în cazuri grave care atrăgeau atenția publicului. Iar Amaral a fost, în cele din urmă, obligat să recunoască crimele. În acea perioadă, presa din São Paulo l-a portretizat într-un mod extrem de negativ, numindu-l monstrul negru și diavolul negru, alimentând o imagine grotească și înfricoșătoare a acestuia. Ziarele nu ezitau să adauge detalii macabre pentru a atrage atenția cititorilor, amplificând astfel furia și teama colectivă. Amaral nu fusese încă judecat, dar publicul larg era deja convins că el este vinovatul. În timp ce se afla în arest și aștepta să fie judecat, Amaral a început să prezinte simptome de tuberculoză. Sănătatea sa s-a deteriorat rapid, iar după doar 5 luni de detenție, José Augusto do Amaral a murit din cauza acestei boli. Moartea sa a pus capăt oricărei posibilități de a fi judecat, lăsând în urma sa întrebări fără răspuns și un mister care continuă să intrige până în ziua de astăzi. Populația, încă furioasă și dornică de răzbunare, și-a exprimat în mod violent dezamăgirea că Amaral nu a primit o pedeapsă pe măsură. În acest context, povestea sa a început să devină o adevărată legendă urbană, fiecare versiune adăugând noi elemente. După moartea sa, legenda lui Preto Amaral a continuat să crească, iar povestea sa a fost inclusă în Muzeul Crimei din São Paulo. De-a lungul anilor s-au scris articole, cărți și chiar o piesă de teatru intitulată Os Crimes do Preto Amaral, care a readus în atenția publicului povestea acestui caz și a controverselor sale. Într-un gest surprinzător, 85 de ani mai târziu, în 2012, Facultatea de Drept a Universității din São Paulo a organizat un proces simulativ pentru a reevalua vinovăția lui José Augusto do Amaral. La acest proces a participat un juriu de 314 votanți și, în mod neașteptat, Amaral a fost absolvit cu 257 de voturi împotriva condamnării și doar 57 pentru. Verdictul acestui proces simbolic a ridicat întrebări legate de vinovăția reală a lui
lui Amaral și de felul în care poliția a gestionat cazul în 1927. A fost diavolul negru cu adevărat vinovat? Ei bine, da. Realitatea este că procesul simbolic a vrut mai mult să atragă atenția asupra discriminării și încălcării a drepturilor omului de la acea vreme. Este puțin probabil ca Amaral să fi fost acuzat pe nedrept, mai ales deoarece a existat un martor clar, și anume bărbatul care a supraviețuit atacului său. Aici se încheie și episodul de astăzi de Investigații Criminale. Eu am fost Fabian Basalău, iar până data viitoare ai grijă de tine ca să nu fii următorul meu subiect.